Nu se poate, mami, nu se poate. Nu se poate, mămică, nu se poate. Hai, vorbește, vorbește, mami. Da, băie, da, hai, vorbește. Nu, hop. Nu. Да, мамига, да. Vorbește, mami, hai! Așa, hai, încă, mami, încă! Hai, mămică, spune, bună dimineața, mami! Bună dimineața! Așa, eu am dormit bine! Da, a dormit bine, băiețelu. Tu vrei papă, Davidot? Ce a spune, vrei? Da, vrei papă, băiețelu, vrei papă? Unde-i tata? Ia spune, unde-i tata la lucru? A plecat la servici? Hai spune, mama, unde-i tata? Da, a plecat? Da, a plecat tăticul nostru. Da, a plecat. Ia spune, mămica, da, pe tine te dor dințișoare? Da, te dor dințișoare. Da, mititelu, pune-i mânuțele în gură. Da, dar nu se poate, mami, nu se poate. Nu se poate. Da, nu se poate, mami, doar dințișoare. Știu, mămica, că doare dințișoare, știu. Dar câte luni avem noi, mămică? Câte luni? Hai, spune. Avem 2 luni și... Câte zile, mami? Câte zile? Nu se poate. Și 26 de zile, peste 4 zile. Băiețele, mămică, împlinește 3 luni și doar le dăm dințișoare, îl doar, da, mami? Da, mămică, îl doar dințișoare și el pune mânuța în gură. Ia, mămică, dă, spunem jucărica, hai, spunem jucărica, hai. No.